bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu-i da voie contractul care l-a făcut cu Eznurcula și Nazmiecula, l-a despărțit, a tras și trage speranța că poate se va îndrăgosti de ea numai dacă scapă de cele două și pleacă din Emanet. Atunci o să aflăm mai multe. Partea a treia a vrut să-i facă inecaz lui Sila. Este deșteaptă, serioasă, iubitoare, curajoasă, suntem mândri de ea. De ce nu? Când Sila acționează, e bine, respectă scenariul. Când Halil acționează, trebuie să acționeze cu dragoste necondiționată, pentru că poate este un trădător, egoist, etc. Da, trebuie să respecte și scenariul. Eu cred că sunt completi din punct de vedere profesional. Mai întreb de ce le fac publicitate singuri. Amândoi sunt fermecatori. Reclama se face în general pentru bunuri de stoc. Amândouă sunt acum în vârful carierei, de punct aceea nu o fac pentru publicitate, dar se rasfata puțin ca mult dintre noi. Dar amândoi sunt foarte buni. Lasă-l pe Halil în pace, nici tu, nici noi nu știm care este adevărul. Sunt atâtea știri încât un om normal nu mai crede în nimic. De punct unde ai toate aceste informații neverificate. Această moștenire este o succesiune de tragedii fără un spațiu de timp pentru a respira calm și seninătate. Viețile noastre ne aduc deja subiecte tragice și lucruri rele în viața de zi cu zi. Și când ne gândim să ne bucurăm de un videoclip pentru a atenua tensiunile, cădem în capcana lui Seher și Aman, a căror suferință este prezentată într-o succesiune de fapte tragice. Este prea greu să urmărești un scenariu care are 90% adversitate. Frumoasă intriga, actori impresionanți, încântați de serie și disperați să văd următoarele capitole. Am urmărit până la 184. Ador acest serial, dar este timpul să trăiesc ca un adevărat cuplu romantic. Regizorul nu s-a săturat să aibă atâtea lupte în acest serial. Uneori, mânia, revolta, a nu mânca, a nu bea ceai, este excesul de lupte pe care le are cu ea însăși pentru a-l distruge pe Yaman și lipsa somnului. Totul ajunge să pună pe oricine la pământ. Nu a dormit și nu a mâncat de zile. Și e nervoasă. S-a prăbușit cu zăpadă. Doar pentru asta aproape de Mozao. Se va vindeca imediat ce vei deschide ochii. Vei începe să țipi din nou. Deoarece nu pun acest serial în spaniolă sau subtitrat în spaniolă. Suntem mii de utilizatori care ar dori să-l vadă în spaniolă pentru că este foarte frumos. Ar putea dormi împreună fără să arate scenele de acolo. Ne folosim imaginația că fac dragoste, ca să poată părea însărcinată, dar asta nici măcar nu se întâmplă în această telenovelă. Ei bine, atâta timp cât nu a rămas însărcinată din aer, îmi vei spune. Pentru că nu a existat nici o intimitate între ei, de aceea este imposibil să fie de la Yaman. Cu sate, dar cum este încă însărcinată, se sărută cu că e însărcinată, dar ce spui? Am urmărit acest serial sau telenovela, mi s-a părut o poveste total fără legătura, lipsa unei povesti de dragoste în care nu exista luna de miere. E adevărat că sunt multe lupte și împăcări, e adevărat că nu avea relații în care ai o livrare. De ceea ce este un sentiment în cazul unei relații fără să te căsătorești mai întâi. Până acum e bine, dar lăsând spectatorul 2 sezoane în așteptarea finalizării unei căsnicii în care există ceea ce condimentează de fapt, care este dragostea și ura pe care le-au trăiesc în această relație, și total lipsită de sens. Înțeleg că în serialele turcești există restricții la scenele picante, dar chiar dacă nu vrei un sărut, trebuie să mă cruțe pe mine scriitorul, dar singurul lucru pe care l-a făcut a fost cel puțin obosește-mă și îndepărtează toată îngroparea vizionarii. Cluieles și un serial sau telenovela doar pentru tu cu ea? Pentru că nu au pus o actriță care să poată face scene de dragoste. O tot vad din cauza lui Halil, nu-mi place de ea. În prezent nu există astfel de romane inocente. Nu li se permite scene de dragoste, dar pentru rău nu le cenzurează. Unde e însărcinata?
Dacă n-a atins-o niciodată cât de ridicoli sunt te rog, de cât timp este casatorita si nimic, doar sarutar pe frunte si atingându-i parul, uf ce plictisitor, va fi mereu așa? Asta e rău, m-am oprit să mă mai uit pentru că ei continuă să pună doar o altă persoană să vorbească exact când a început, au fost vocile lor și acum nu vorbeau ei doi și apar subtitrările în portugheză. Seher nu este însărcinată, nici măcar nu au avut o lună de miere ca aceea, doamna Naz va trebui să arate în ce episod s-a întâmplat, care nu are nici o logică. În orice moment nu o mai văd acum că e calm, nu știu câte capitole își petrece timpul strigând adevărul, e obosită, s-a făcut foarte densă, foarte grea, nu-mi mai place, sunt mergând pentru capitolul 224, se presupune că ea îl iubește și acoperă tot timpul, există iubiri care ucid. Nu-mi putea să cred că prințesa noastră s-a accesat minciunea de nu avea nimic cu Halil. Adevărul nu mă interesă, este un om foarte autentic, dar frumoasa noastră Sila e unica si e greu de cred că minte, de ce? Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali